Bucurii și salutări! Ai fost mântuit și ai dobândit viață veșnică. Da, ai nevoie să fii mântuit și ești persoana potrivită să auzi această veste. Într-adevăr, la sfârșitul vieții umane există doar două locuri: condamnarea eternă în focurile iadului sau viața veșnică și mântuirea alături de Dumnezeu în cer. Unde vei ajunge depinde de propriul tău decizie. Dacă alegi să fii mântuit și să ai viață veșnică cu Dumnezeu, există doar o singură cale: să crezi în Domnul Isus și să-L accepți ca Domn și Mântuitor. Dacă astăzi decizi să crezi în Domnul Isus, atunci mântuirea îți aparține. Te rog să rostești aceste cuvinte cu sinceritate în inima ta. Doamne Iisuse, astăzi cred și Te accept ca Domn și Mântuitor al meu. Cred că moartea Ta pe cruce a răscumpărat toate păcatele mele. Intră în inima mea și călăuzește-mi viața pe calea Ta dreaptă. Amin. Dacă o spui sincer și cu seriozitate în inima ta, atunci astăzi ai primit mântuirea vieții veșnice și Tatăl din cer te întâmpină cu bucurie, ceea ce înseamnă că numele tău este deja scris în cartea vieții în împărăția cerurilor.